Alexandra, în primul rând vreau să-ți mulțumesc pentru că ai avut puțin timp la dispoziție să stăm de vorbă. Și acum, legat de curs, vreau să te întreb concret ce a însemnat pentru tine cursul pe care tu l-ai făcut de dezvoltare personală. Mulțumesc și eu pentru invitație, în primul rând. Vreau să încep cu un mic context. Eu am făcut cursul de dezvoltare personală, în cadrul căruia am învățat să fiu și o mică actriță la vârsta de 11 ani, atunci când părinții au decis că ar trebui să merg la o activitate extracurriculară, pentru că eram timidă, aveam un grup restrâns de prieteni, mi-era teamă să socializez, mi-era teamă să schimb grupul meu social. Și atunci am venit. Țin minte că prima lecție a fost o lecție de improvizație în care a trebuit să urc pe scenă în fața unui public. Pe copii nu-i cunoșteam, totul era nou pentru mine, într-un mediu nou și așa am descoperit că mă pot dezvolta, că pot învăța să comunic, că îmi pot gestiona emoțiile și este foarte important pentru un copil, mai ales în perioada preadolescenței și apoi în adolescență, să învețe și să conștientizeze că poate să facă ceva, chiar dacă poate este mic, poate consideră că efortul său în comunitate este nesemnificativ. Și mai ales am învățat să-mi folosesc toate resursele creative pe care le aveam. Am învățat să fiu personaje la care poate nu mă gândeam înainte. Am învățat să am trăsături de caracter și să-mi sușesc anumite valori pe care nu știam că le pot descoperi și le pot explora atât de mult. Și am format o mică familie. Cred că, dacă mi-aduc bine aminte, noi am urmat cursul 2 ani sau aproape 2 ani și a fost o perioadă absolut minunată care m-a format pentru totdeauna, pentru că am învățat să comunic cu oamenii mai bine, am învățat să-mi impun opinia, am învățat să-i ascult pe ceilalți, am învățat să le înțeleg mai bine emoțiile. Iar pentru un preadolescent sau un adolescent sau un tânăr este foarte important să înțeleagă că toate emoțiile sale sunt valide și că uneori, chiar dacă nu le poți exprima, te poți descoperi prin artă, poți face, de ce nu, o mică improvizație, îți poți imagina că ești personajul tău preferat și are un mare impact și cultural, nu numai social, pentru că înveți să ai acces la teatru. Țin minte că după terminarea cursului, eu eram undeva prin clasa a 5-a sau început de clasa a 6-a și atunci am început să descoper arta dramatică, am început să citesc teatru. De fiecare dată când mă uitam la un film sau la un interviu, recunoșteam anumite tehnici pe care și noi le foloseam, iar scurtmetrajul de la sfârșit m-a învățat că pentru fiecare mică scenă, pentru fiecare detaliu, pentru fiecare replică, trebuie să ai o multitudine de factori care să favorizeze întreaga reprezentație. Am învățat cum să îmi exprim emoțiile prin limbaj non-verbal și paraverbal, ceea ce nu credeam că voi fi capabilă să fac înainte, mai ales că la vârsta aceea orizonturile mele de-abia începeau să se deschidă, iar cursul a fost ocazia ideală să înțeleg că eu chiar pot face ceva, chiar pot să am și alte activități în afară de cele ce priveau școala sau concursurile școlare și am învățat să discut cu persoane din toate categoriile și mediile sociale, am învățat să mă adaptez nevoilor lor și mai ales am învățat cum putem să facem un schimb favorabil de energii, de pasiuni. Eu am lucrat atunci și cu copii un pic mai mari decât mine și a fost un prilej foarte bun pentru a învăța ce înseamnă fiecare schimbare din viața mea. Totul a fost mult mai ușor de perceput, pentru că indiferent cât de mulți adulți am avea în jurul nostru care să ne susțină, să ne iubească și să ne valideze, e foarte important ca grupul tău sau grupul căruia vrei să aparții să te susțină, să te înțeleagă și să te simți văzut. Iar la aceste cursuri de dezvoltare personală vă asigur că o să vă simțiți văzuți, ascultați și iubiți și o să faceți parte dintr-un grup care o să vă rămână pentru totdeauna în suflet, chiar dacă poate nu veți mai păstra legătura. A fost o experiență. Da, chiar a fost o experiență foarte frumoasă. Din ce mi-ai povestit, clar au fost schimbări în viața ta personală, în urma cursului pe care noi l-am făcut, despre care tu ai vorbit atât de frumos. Uite, vreau să te mai rog ceva. De ce, sau
uite, invite-i pe copii să se înscrie sub felul în care tu vezi lucrul acesta. Cum îi putem îndruma să se înscrie la cursul de dezvoltare personală? Și de ce? Dragi copii, știu că de foarte multe ori vă regăsiți trăirile, sentimentele, poate atunci când simțiți că nimeni nu vă înțelege, vă refugiați în social media, pe platformele acestea moderne, însă vă promit că venind aici, socializând, având o interacțiune umană care să fie față în față, veți descoperi o lume atât de frumoasă în care veți învăța că e normal să și greșiți uneori, vă veți descoperi pe voi înși vă, veți învăța să vă gestionați toate trăirile, veți învăța să fiți alături de ceilalți atunci când au nevoie, chiar dacă poate nu vă puteți exprima verbal, și vă veți dezvolta foarte mult creativitatea. Veți vedea că de fiecare dată când veți părăsi sala de curs, veți vedea lumea altfel, într-un mod pozitiv. Poate vă veți înțelege mai bine și părinții, și prietenii, și frații, și surorile, și veți face ceva ce vă va aduce foarte multă încredere în voi, pentru că veți vedea rezultatele muncii voastre și vă promit eu că la sfârșitul cursului nu veți mai fi aceiași care ați fost la început, și mai ales dacă sunteți timizi sau dacă aveți probleme de comunicare cu ceilalți. Este un prilej extraordinar de a vă depăși temerile și din zona de confort, așa cum tu ai spus. Da. Și veți învăța să vă folosiți resursele creative, poate înainte nu ați fi știut, sau poate la școală nu te învață așa ceva, și este o experiență pentru viață și pentru dezvoltarea voastră ulterioară. Vă recomand cu drag să veniți, chiar dacă poate la început sunteți temători. Eu mi-aduc aminte că am fost foarte supărată pe mama mea atunci când m-a scris. Este minunat să ne povestești toate lucrurile astea, pentru că până la urmă este povestea ta și atunci de asta te-am și rugat să facem micul nostru interviu, pentru că trebuie să fie sinceră. Da, exact așa cum a fost. Cu teamă la început, supărată pe părinți că te-au adus la curs. De foarte multe ori veți vedea, va trebui să refaceți poate un cadru, veți învăța cum să vă poziționați, cum să fiți atenți la detalii, și veți vedea că există o lume în afara social mediei, în afara platformelor de socializare, și că această lume vă oferă atât de multe resurse și vă oferă un spațiu în care să vă dezvoltați și să creșteți frumos. Și cel mai important, să faceți lumea un loc mai frumos, pentru că veți învăța că prin această artă veți putea face lucruri frumoase alături de oameni frumoși, și că veți învăța să vă descoperiți și veți fi surprinși de rezultatele pe care le veți avea la sfârșit. Îți mai aduci aminte de filmuleț? Îmi mai aduc aminte, se numea Caietele Jos. Am filmat aici în clasă. Cred că aici în clasă am filmat. De asta am și vrut să te aduc, fix în clasa în care noi am făcut filmulețul. Cum a fost pentru tine experiența? Experiența a fost inedită. Cred că eu eram personajul Andreea. Oricum încă îl găsiți pe YouTube filmulețul, să vedeți cât de mare a fost schimbarea de fapt. Și pentru mine a fost o experiență și o provocare, pentru că am avut de învățat un scenariu în primul rând. Țin minte că inițial eu am crezut că ne vom fi filmați o singură dată, spunându-ne replicile, ca la o serbare obișnuită, ca la un eveniment, până când am observat că lumina este importantă, decorul este foarte important. Recuzita, și mi-am ieșit foarte mult atunci din zona de confort, mi-am stăpânit emoțiile, pentru că veți vedea, și dacă sunteți în fața camerei și aveți impresia că puteți da câte duble vreți voi până iese cum trebuie, este necesar să vă adaptați unui program, să vă încadrați într-un timp. Însă, acel filmuleț a fost o experiență foarte bună pentru a învăța să avem răbdare, să ne gestionăm timpul și să fim receptivi la ceea ce ne spuneau trainerii noștri, și a fost cu adevărat o bucurie. Țin minte că după publicarea filmulețului pe YouTube m-au oprit niște elevi mai mari pe stradă și mi-au spus că le-a plăcut foarte mult, că eu sunt fata din Caietele Jos, iar pentru mine a fost prima experiență de afirmare socială, care la vârsta aceea era foarte importantă, și m-am bucurat că tinerii, care poate erau mai mari și pe care eu îi idealizam cumva la vârsta respectivă,
M-au apreciat și au apreciat munca noastră. Și Mă bucur din suflet. Uite, chestia asta nu am știut, o recunosc. Da. Și mă bucur pentru popularitatea care a avut loc după ce noi am postat pe YouTube chiar a avut filmulețul. impact acel filmuleț. A fost minunat și chiar te-a făcut mândră de tot efortul pe care tu l-ai depus, evident, într-adevăr. și de ce nu mai populară. Tocmai de asta căutăm în continuare vedeta și reluăm activitatea de dezvoltare personală prin teatru, așa că, bineînțeles, eu și Alexandra vă îndrumăm să vă înscrieți. Un număr cât mai mare și de ce nu, de-abia aștept și eu să ne întâlnim și să discutăm, pentru că și eu sunt în echipa voastră și vă așteptăm cu mare drag și o să vedeți că doamna Violeta Zaharia va face din această experiență ceva inedit, vă veți simți poate mai bine decât acasă uneori și veți învăța să vă bucurați de tot ceea ce vă oferă această lume frumoasă a teatrului și a artei în general. Îți mulțumesc din suflet pentru timpul tău și Mare abia drag. aștept să vin echipă și mai ales atunci când noi vom da deschiderea cursului, te aștept alături de noi cu drag. Mulțumesc, Alexandra! Și eu mulțumesc!